Ce faci acolo tu? Mariana? Ce face fetița? Ce face fetița? Mariana? Ce acolo, mămică? Ce acolo tu, mămică, tu? Ce acolo tu, mămică, tu? Pisicuță, bizi, hai spune tu ceva, hai spune, hai. Încă? Hai spune, hai. Hai spune tu, n-auzi? Ce acolo? Hai spune. Noriana? Noriana? Filmează cadourile lui tati, la lui Diana. Să-l vadă și ea când o să crească mare. Hai, mamă, spune ceva, nu mai chiui. Hai să le opresc. Ia să vedem. Oriana! Tu, mămică, tu! Oriana! Loriana, ia spune tu ceva. Hai să vorbim. Hai, hai. Dar cântă tu, spune poezia aia cu pisica. Pisicuțe, pis, pis, pis. Te-am visat azi noapte în vis. Hai, spune, n-are chef de vorba acum. După ce închid camera, Da. atunci o să înceapă. O să vrem. Dar ce faci tu acolo, tu, frumoasă, tu? Hai, parcă vrea să zic ceva. Îți pune ceva lui tati, ai pune. Sănătos! Sănătoasă, fata! Sănătoasă, fata! Sănătoasă, fata! Loriana să trăiască. Cătuțul fetii. Ce faci acolo tu? Tu ce faci acolo tu? Pune în gură. Ce să fac? Tu ce faci acolo tu? Mai fă pa, pa.
Doriana! Piu! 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 Așa, spune, hai! Piu! Piu! Cât avem noi, mămicule? Avem 10 săptămâni și 4 zile. Da? Da. Suntem mare. Da? E mare fata? Mare fata? Tita, mare fata! Tita, mare fata! Da, așa, hai, băbieți, tu cu camera aici. Hai, spune. Hai, spune, hai! Hai, spune! Hai, spune, spune, hai! Haide, tu te rușinezi? Gata, hai, mai încercăm și mâine, da?